vă plac rezumatele noastre și le vreți cât mai detaliate, vă rog să ne ajutați cu like-uri, distribuiri și comentarii. Să începem! Ce se întâmplă în Infidelul episodul 25? Iată două dintre cele mai importante evenimente care marchează episodul. 1. Melih încearcă să afle singur ce s-a întâmplat cu Derin și să clarifice dacă Volcan și Asia au avut ceva de a face cu dispariția nepoatei sale. 2. Selciuc arată poliției că Derin nu este o persoană atât de bună pe cât cred ei și că a încărcat intenționat pe rețelele de socializare videoclipul cu Volcan și Asia. Infidelul episodul 25 rezumat. În timp ce dispariția lui Derin creează un efect de șoc, atât asupra lui Volcan, cât și asupra familiei Guclu, întreg orașul se mobilizează pentru a o găsi pe tânăra mămică. Premoniția lui Javidan pune pe jar familia Guclu. Familia lui Volcan și a lui Derin aleargă cu disperare la un lac, unde poliția a găsit un cadavru, despre care ei cred că este al lui Derin. Scena îngrozitoare ne aduce aminte de presimțirea lui Javidan, care a îndrăznit să-i spună lui Gonul că nu s-ar mira dacă s-ar întâmpla o crimă pasională. Anchetatorii au găsit cadavrul unei femei tinere și până la identificare, toți vecinii și cei din anturajul familiei Guclu au trăit cu frică, panică și groază. În cele din urmă, toată lumea suflă ușurată când văd că acel cadavru, găsit de poliție, nu-i aparține lui Derin. Micuța Zeynep se află acasă la Asia și Ali îi acordă toată atenția surioarei sale. Deși Asia este hotărâtă să se distanțeze de centrul acestui eveniment îngrozitor, care pune presiune pe ea și o pune într-o situație dificilă, blocajele din calea ei par greu de înlăturat. Nil și Selciuc se duc la Asia să afle dacă sunt vești cu privire la Derin. Volcan atacă un jurnalist care le face poze și le pune întrebări în timp ce ies din casă. Pe internet apar știri că Volcan și Asia au o relație secretă. La spital, Pelin duce un plic care a venit pentru Asia și apoi îl duce acasă. Doctorița îl deschide și găsește un stick de memorie pe care sunt imagini de la o cameră de supraveghere de pe strada ei. La finalul videoclipului apare un titlu pe care scrie: "Toată lumea va afla că ești nevinovată." Polițiștii merg la spital și încearcă să găsească identitatea curierului, care a livrat plicul și cer dosarul lui Derin, care se pare că și-a făcut recent analize și reiese că tânăra este însărcinată. Melih o avertizează pe roșcată să stea departe de Asia și Volcan pe perioada investigațiilor. Îndrăgostit Lulea cedează în fața sentimentelor sale și o sărută pe Bahar și ea îl respinge. Seara, Melih merge la Bahar să-și ceară scuze. Gonul nu poate concepe viața fără fiica ei și simte că își pierde mințile. Haluk încearcă să-i fie alături și să o calmeze. Micuța Zeynep este singura ei alinare și motivul pentru care încearcă să rămână în picioare. Haluk vrea să facă și el cercetări pe cont propriu, dar Melih îl împiedică. Haluk pune un bărbat să-l urmărească pe Selciuc, care este avertizat de Volcan și tânărul îl prinde și îl duce la secția de poliție. Apoi face plângere împotriva tatălui său, sperând că această mișcare îl va ajuta în procesul de paternitate. Conducerea spitalului, care este deranjată de faptul că Asia este menționată la știri drept medicul șef al spitalului, face o declarație de presă și anunță că femeia a fost concediată din spital. Deria nu poate face față responsabilității pe care o presupune postul de medic șef. În plus, ea se simte vinovată că i-a luat postul Asiei, în cel mai rău moment posibil pentru ea. Când se lasă noaptea pentru a se relaxa, iese la un bar cu Turgai, dar înțelege greșit situația și îl sărută când își a rămas bun. Colegul ei o conduce acasă și rămâne peste noapte acolo să aibă grijă de ea. A doua zi, Deria se duce la Bahar și vorbește despre cele întâmplate. Melih nu a fost deloc convins de versiunea oficială a poliției că Asia sau Volcan ar fi avut vreo legătură cu dispariția nepoatei sale, așa că, folosind insigna de poliție, începe să ancheteze singur pentru a clarifica ce s-a întâmplat cu adevărat. Bahar îi mulțumește lui Melih pentru sprijinul pe care îl oferă prietenilor ei și beau împreună o cafea acasă la Asia.
Se pare că prietenia dintre cei doi se intensifică odată cu trecerea timpului și se apropie tot mai mult unul de celălalt. Volcan se întoarce acasă. Pe de altă parte, Volcan, care pe perioada investigațiilor a fost nevoit să se mute la socrii săi, decide să se întoarcă acasă după ce poliția a terminat de percheziționat casa. Desigur, el plănuiește să o ia pe Zeynep cu el. Dar când Gonul descoperă intențiile ginerelui ei, îi cere să nu o facă. Ea îi spune că nepoata ei este singurul lucru care o ține în viață și compensează absența lui Derin. Haluk și Volcan se ceartă cu privire la știrile apărute pe internet. Poliția, văzând că nu se întâmplă nimic alarmant acasă la Asia, doctorița primește permisiunea de la procuror pentru a colecta filmările de pe stradă. Mai multe indicii despre cazul lui Derin. Câteva ore mai târziu, arhitectul primește un apel de la Selçuk. Tânărul îl roagă să se întâlnească cu el într-un cartier, care este puțin departe de casă. Se pare că Selçuk a găsit un indiciu care i-ar putea ajuta să afle ce a făcut Derin înainte de a dispărea. Se pare că s-au găsit noi dovezi care ar putea face lumină asupra a ceea ce s-a întâmplat cu fiica familiei Guclu. Volcan, care este disperat să-și găsească soția și să dovedească că Asia este nevinovată, cooperează cu Selçuk. Cei doi adună informații cu ceea ce a făcut Derin înainte de dispariție și cercetările lor îi duce la Burak, care mărturisește că, la cererea lui Derin, a manipulat videoclipul lui Volcan cu Asia pentru a-l încărca pe rețelele de socializare. El adaugă că persoana care i-a contactat a fost Didem, femeia din afacerea cu bijuterii. Selçuk merge apoi la magazin și îi pune întrebări lui Didem. El bănuiește că femeia ascunde ceva. Nevin, șefa fundației, decide să o scoată pe Asia din fundație și îi cere doctoriței să se retragă. Asia se supără foarte tare și pleacă furioasă de acolo. Ea o roagă pe Bahar să-l ducă pe Ali la ferma de cai, pentru ca ea să meargă acasă să se culce. Dar Ali insistă să-l ducă la Demir. Volcan, când află de la Bahar că Asia nu se simte bine, se duce să vorbească cu ea. Clipele de coșmar o fac pe Asia să cedeze psihic și doctorița își găsește consolarea în brațele lui Volcan. La finalul episodului o vedem pe Derin, care este legată într-o cameră dintr-o casă dintr-un sat. Vă mulțumim pentru vizionare și dacă v-a plăcut acest rezumat, ne poți ajuta cu like-uri, distribuiri și comentarii. Acestea fiind spuse, vă dorim numai zile cu zâmbete! În partea stângă sus, găsești și continuarea rezumatului. Vizionare plăcută!